primul castel din Eger a fost construit pe un deal numit Sânge de Bou. Iar această legendă cumva a contribuit la crearea mitului vinului de Eger, unul dintre cele mai faimoase vinuri din Ungaria. Bună dimineața! Astăzi am ajuns în Eger, este un orășel din Ungaria și avem câteva obiective turistice pe care vrem să le vizităm, în special castelul Eger. Haideți să vedem care este prețul biletului și condițiile de vizitare. Renumit pentru asediul eroic din 1552, când un mic garnizon maghian a respins atacul unei armate otomane, mult mai numeroase, castelul este astăzi un simbol al rezistenței și un obiectiv turistic al orașului Eger. Ca și o mică istorie, ce aș putea să vă zic despre acest castel este că inițial primul castel din Eger a fost construit pe un deal înalt, în apropiere cumva de localitatea Eger, dar a fost distrus în timpul invaziei mongole din 1241. Ulterior a fost ridicat acest castel, cumva într-o poziție mult mai strategică. Evenimentul cel mai important din istoria acestui castel este asediul din 1552, când o armată otomană de 40.000 de soldați au încercat să cucerească acest castel, iar la momentul respectiv castelul, fortăreața, era apărată doar de 2000 și ceva de soldați maghiari, care erau sub conducerea lui István Dobo. Ei bine, în ciuda superiorității numerice, turcii au fost respinși de o luptă crâncenă, aparent, pentru că acești soldați maghiari au reușit să le țină piept. Aici avem zidurile din secolul 10 și 11. E foarte mare castelul. Nu m-am așteptat. Wow! Vă povesteam despre asediul din 1552. Una din legende legate de acel asediu spune că soldații maghiari cumva au reușit să intimideze
pe otomani, servindu-le un vin roșu foarte puternic, numit sânge de bou. Iar această legendă cumva a contribuit la crearea mitului vinului de Eger, unul dintre cele mai faimoase vinuri din Ungaria. Uite, aici avem o machetă. Cum arăta castelul în secolul XVI. După asediul acesta din 1552, castelul a fost reocupat de otomani prin 1596 și a trecut prin diferite transformări, bineînțeles, și renovări și sub stăpânirea habsburgică. Iar în secolul 20 a fost folosit ca baracă. Iar în momentul de față, bineînțeles că ne putem bucura să îl vizităm, pentru că este un obiectiv turistic destul de important din orașul Eger. Aici avem o altă machetă din 1570. E destul de schimbat, după cum se observă. Ce frumos! Îmi place că mi se pare că și-o păstra foarte mult din originalitatea locului. Nu știu cât de mult a fost reconstruit, dar este foarte frumos. Nu știu dacă am luat-o cel mai bine, că n-am avut o hartă de vizitare. Avem aici tuneluri. Există tot felul de legende legate de tuneluri, în sensul că, aparent, catedrala Sfântul Ioan din Eger comunică printr-un tunel cu castelul Eger. Sunt foarte multe legende legate de acest castel. Tunurile ce mari sunt. Nu erau. Merge pe aici? Nu cred că aici nu avem. E real. Am crezut că e o machetă, dar e real.
Eram curioasă. Prin a mișca un tun din ăsta, îți lua ceva vreme. Și bineînțeles că după asediul din 1552, Istvan Dobo a devenit un erou național în Ungaria și statuia pe care am văzut-o noi afară este a lui. Castelul este foarte mare. Nu mi-am imaginat că este atât de mare, sincer. Ce bine e la soare. Astăzi am zgribulit puțin. Aici cred că era, dacă nu mă înșel, intrarea principală a castelului. Aici e dos. E bine, nu mai bate mult așa tare. Prezentarea armelor. Aici la turnul de apărare, cred că. Și aici, cred că o mică prezentare din 1594, cum arăta camera unui grănicer, unui soldat. Și aici aveam o privește din nou asupra orașului, însă și putem vedea și interiorul castelului. Sunt impresionată de faptul că fortăreața pare să păstreze cumva farmecul medieval
Și asta îmi place foarte tare. Uite, acolo am fost noi, pe scări. Aici, dacă mergi un 200 de forinți, poți să privești orașul, să ai cumva, mă rog, să admiri panorama asta superbă asupra orașului și nu numai. Foarte frumos. Voi ați vizitat Castelul Eger? Sunt curioasă câți dintre voi știu de acest castel sau de orașul în sine și dacă l-ați vizitat. Aici mai sunt și alte obiective turistice pe care le puteți vizita în orașul Eger, nu doar castelul. Și în același timp, dacă vreți, vă puteți bucura și de o baie caldă la băile termale. Sunt două băi termale în Eger, din ce am înțeles, destul de frumoase. Una seamănă cu cea de la Miscolț, într-o peșteră. Noi încă nu am fost, dar poate că data viitoare o să ajungem și acolo. Uite statuia lui Ișvan Dabo. Și aici se vede. Din păcate, cred că muzeul de ceară nu-l putem vizita, că este închis. Am observat că era închis. Da, o să încercăm să mai vedem o dată dacă bine am văzut sau nu. Totodată au loc aici expoziții periodice, pentru că am înțeles că fortăreața găzduiește în mod regulat expoziții tematice. Deci, și dacă observați, sunt destul de mulți turiști, cel puțin maghiari, care îl vizitează. Și chiar asta povesteam, că mi se pare că este cel mai mare castel pe care noi l-am vizitat până acum. Nu cred că am vizitat unul mai mare. Așa-i? Da. Și de aici poți să ai o priveliște asupra orașului și a castelului. Foarte frumos. Uite ce turn interesant. Da, asta e catedrala Sfântul Ioan și cealaltă e Sfântul Anton. Două catedrale frumoase în Eger. Și ai piața principală. Uite, de aici teoretic nu e foarte mult de mers pe jos. Este pietonală din ce observ. Foarte frumos. Ce-mi
place cum se vede fumul de la case. Deja se simte mirosul iernii și se simte și afară că te strâng hainele deja. Nu mai e călduț. Bine, la soare te mai încălzești, da? Cam atât.